Hai, juniorul! Sus piciorul, sus piciorul! Acela este un All-Star. O vreau să mai zic ceva dacă ești aproape de mine, că n-am auzit subtitrarea. Hai băieți, hai băieți, hai că timpul trece! Un pic de ceară? Secretul la sporturile astea stă în genunchi. Dacă nu sunt folosiți, nu iese nimic. Un mare om a spus niște cuvinte foarte mai ca el acum câțiva ani prin Pitești. Ține genunchii mole! Se apreciază, bravo, bravo! Break to backside! A cam sărit metalul din tine! Minute și jumătate au rămas după circul royal. Genunchii sus. Haideți cu motivatul cei din asistență să motivăm un pic pe rol. Ce mai contează? 10 secunde. Ușurel la Ralanti, încercare de grind. Ține-o spune bine, așa! Vino bine, ia-o cu tine. Încă 2 minute și 35 de secunde, după care punem punct sesiunii de clarificări la noi. Fete, e bărn, ne te-a lăsat să așteptăm aici și nu-i bine. Cu skate-ul, vă rog frumos. Așa, mai pe margine. Bună! Să știți că
pregătim maieșii, din 5 văd doar 2. Restul s-au diluat. 1 minut și 30 de secunde. Yes! Am zărit în finalist. Inventivitatea de adevăr primează. Poți să mai încerci tricul ăsta, dacă și iese, e de bine. Haideți să mai facem ceva zgomot pentru ultima grupă, sesiune de calificări la noi. Și așa, așa. Ok, la următoarea încercare va trebui să dirigem un pic traficul. Nu de alta, pentru un combo ăsta cam trebuie să cedezi. Și mai un pic și de la Disaster pedale. Ultimele 20 de secunde. Ultimul trick pentru fiecare din cei 5. Topacitul. N-am ajuns să iasă. Deci am 105 mili. Aplauze, vă rog! Nu știu cum îl cheamă, dar sigur îmi va spune când se întoarce.